Hai să ne gândim la actul constitutiv ca la un contract prenupțial. Doar că nu este între partenerii unui cuplu, ci este între asociații. Mai avem drepturi și obligații care, dacă ar fi prevăzute în actul constitutiv în mod clar, în mod coerent, ar putea să sprijine asociații în situația în care se produce unul dintre riscurile avute în vedere când s-au prevăzut aceste clauze și care ar putea să fie de natură să conducă la litigi. Bună, Ioana! Bine ai venit la podcastul Legea în afaceri. Bine te-am găsit! Hai să discutăm astăzi despre un lucru care ține de actul constitutiv. Hai să menționăm 5 lucruri pe care să se asigure un administrator că le are în actul constitutiv și care evită litigii. Aș începe cu o metaforă pe care am auzit-o de curând și care mi-a plăcut foarte tare, răspunsul la întrebarea ta. Și anume, hai să ne gândim la actul constitutiv ca la un contract prenupțial. Doar că nu este între partenerii unui cuplu, ci este între asociații. Cei care definesc actul constitutiv sunt asociații. Asociații stabilesc tot cadrul statutar în care societatea se va crea și se va dezvolta ulterior. Administratorul are prea puțină influență acolo. Eventual poate să solicite să fie incluse clauze care îl privesc pe el și activitatea lui de administrare, dar condițiile de asociere între asociați le decid asociații și ei sunt cei care transpun în actul constitutiv înțelegerea dintre ei. Ok, deci actul constitutiv este făcut de asociați pentru relația dintre asociați. Da. Ok. Și de asemenea pentru relația lor cu administratorul. Okay. Este un al doilea pas, o etapă subsecventă și implicită, pentru că nu se poate crea nicio societate comercială fără să existe numit cel puțin un administrator care să o administreze, că așa sunt dispozițiile legale. Bun, deci asta înseamnă că practic asociații stabilesc și rolul administratorului prin actul constitutiv. Da. Ok. Bun, acum, ce ar fi bine să existe în actul constitutiv de natură să evite ulterior un litigiu costisitor și de durată între asociați? Sigur, condițiile de asociere. Ne gândim că noi ne vom asocia, stabilim un scop al societății noastre, în afară de obiectul de activitate de care știe toată lumea, societatea ar trebui să aibă și un scop definit de asociații. Și după ce am stabilit lucrurile acestea, cele comune, generice, pe care, revin, toată lumea le cunoaște, care este denumirea, care este sediul social, care este obiectul de activitate, capitalul social, lucrurile de bază, fără de care nu poate să existe o societate comercială, mai avem clauze de finețe, mai avem drepturi și obligații care, dacă ar fi prevăzute în actul constitutiv în mod clar, în mod coerent, ar putea să sprijine asociații în situația în care se produce unul dintre riscurile avute în vedere când s-au prevăzut aceste clauze și care ar putea să fie de natură să conducă la litigi. Bun. Bun, hai să mergem mai în concret cu ele. Care sunt acestea? Una dintre ele ar fi clauza de neconcurență între asociații. Este foarte adevărat că neconcurența între asociați este deja reglementată în legea 31/1990 la nivel de principiu. Dar, în măsura în care noi asociații vrem ca noi să derulăm această activitate doar în această societate, ar fi bine ca această clauză de neconcurență să fie dezvoltată în actul constitutiv. Cât se întinde ea, pe ce durată, pe ce arie geografică, în raport cu ce activitate. Pentru că, în același timp, nu putem să interzicem asociatului nostru să nu mai deruleze nicio altă afacere sau ceva similar. Sau este important însă să stabilim că nu adresează aceiași clienți, că nu adresează aceeași activitate, că nu folosește resursele societății noastre pentru a derula o activitate similară în paralel. Toate astea se pot include în actul constitutiv și sunt de natură, înainte de a ajunge la un conflict, să stabilească un cadru general și clar pentru toată lumea ce avem voie să facem, ce nu avem voie să facem. Okay. O altă clauză care ar fi bine să existe în actul constitutiv este aceea de neracolare a salariaților societății de către unul dintre asociați,
a colaboratorilor, a clienților, a furnizorilor, în măsura în care, de exemplu, depindem de un anumit furnizor sau de un anumit client. Este cu atât mai grav dacă nu avem clauze de neracolare în actul constitutiv, care vin să dubleze clauza de neconcurență. Ele nu se suprapun. Sunt îngemănate între ele, sunt congruente între ele, dar nu se suprapun. Adică dacă avem clauză de neconcurență, nu înseamnă neapărat că avem și clauză de neracolare a personalului societății. Trebuie incluse amândouă. Ok. Bun. O altă clauză care ar fi nu doar util, ci aș zice esențial să existe, este clauza sau un capitol care să reglementeze condițiile în care un asociat poate să fie exclus din societate. Dincolo de cauzele de excludere care sunt prevăzute de lege, asociații sunt liberi să decidă care sunt acele condiții în care unul dintre ei urmează să fie exclus dacă nu îndeplinește ceea ce este menționat în actul constitutiv. Uite, recent am văzut o întrebare pe un grup de antreprenori. Dacă asociatul meu este plecat în străinătate și nu reușesc să mai iau legătura cu el, nu știu unde locuiește, nu știu ce face, nu l-am mai contactat și nu m-a mai contactat de 5 ani de zile, eu ce fac? Se consideră că este cauză de neînțelegere între asociați și pot să le exclud sau nu? Bun, dacă am fi avut în actul constitutiv al acelei firme că ipoteza în care unul dintre asociați nu se mai implică în activitatea societății deloc și stabilim și o durată consecutivă, 3 luni consecutive, 4 luni, 5 luni, un an de zile, celălalt asociat are posibilitatea, chiar în absența unui quorum sau a unei majorități calificate, să le excludă sau să ceară la instanță excluderea lui. Dacă am în actul constitutiv că aceasta este o clauză de excludere, un litigiu de acest fel ar merge foarte rapid. Pentru că am cadrul, am legea proprie a părților de la care judecătorul doar constată că asociatul nu a mai putut să fie contactat și dispune excluderea lui. Avem o situație specifică pentru asta. Să spunem că eu mă înțeleg foarte bine cu un angajat și îl consider critic pentru mine și decid să-i dau o parte din acțiunile firmei, deci să-l fac asociat cu mine, da? Da. Ok. După un timp decid închiderea contractului de colaborare cu acest angajat și el nu mai este angajat al meu. Clauza de excludere poate să conțină și aceste situații? Poate să conțină și astfel de situații, tot la fel de bine cum poate să fie menționat în actul constitutiv faptul că odată ce s-a împlinit o anumită condiție, una dintre ele, de exemplu, ar putea să fie încetarea contractului de muncă sau de colaborare. Okay. Deci am voie să pun așa ceva în actul constitutiv. Am voie să pun așa ceva în actul constitutiv. Nu o să opereze însă de drept. Adică nu pot să condiționez calitatea de asociat de calitatea de salariat, pentru că ele sunt două instituții complet diferite. Pot însă să pun în actul constitutiv condiții care să mă sprijine ca în ipoteza în care a încetat și contractul de muncă să înceteze și asocierea. Okay. Fie prin acordul părților, îmi răscumpără, fie într-un anumit termen. Are un termen după ce a încetat contractul de muncă să decidă dacă rămână sau nu în firmă. Tot la latitudinea părților este să stabilească acele condiții prin care fostul salariat nu o să mai fie asociat. Ok, deci o să am asta înseamnă că pe zona de clauză de excludere eu o să am atât condițiile cât și mecanismul prin care se aplică. Da. Ok, bun. Am vorbit despre 3 până acum. Am vorbit odată despre clauza de neconcurență între asociați, a doua este despre clauza de neracolare între asociați și a treia este despre clauza de excludere a unui asociat, condiții și mecanism. Care sunt următoarele două? Clauza de confidențialitate și păstrarea secretului comercial. Astea sunt două separate? Este una singură și ultima ar fi, în opinia mea, condițiile de evaluare și răscumpărare a părților sociale. Astfel încât să nu rămânem la latitudinea noi asociați, să nu rămânem la latitudinea prețurilor din piață, a modului în care ar decide un evaluator cum se stabilește prețul părților sociale la ieșirea unui asociat din firmă, ci decidem noi încă de pe acum, de la constituirea societății sau eventual pe parcurs, dar prin actul constitutiv, care sunt condițiile de evaluare a părților sociale atunci când unul dintre asociați urmează să iasă sau decide să iasă. Ok. Deci acum mergem pe a cincea, da? Evaluarea și răscumpărarea părților sociale. Am zis corect, da? Da. Ok. În condițiile astea, aici vom pune doar condițiile sau vom pune și mecanismul?
Cu cât este mai clar și completă reglementarea în actul constitutiv, cu atât este mai simplu la final când se va ajunge la acel moment, când se va împlini acel eveniment. Dacă punem doar o ipoteză și nu o ducem până la capăt, cu mecanisme, cu tot, din nou vom ajunge în punctul în care, bine, și aici ce a vrut să spună artistul. Ce am vrut să... Mai ții tu minte ce am vrut noi să facem atunci? Nu mai țin minte, dar eu mi-aduc aminte așa. Păi stai că eu mi-aduc aminte invers. Ok. Acum, dacă vorbim despre evaluarea unei societăți, având în vedere că este la început, nu ai o valoare efectivă. Cum o evaluezi? Cum stabilești? Cum va funcționa evaluarea acestei companii? Dacă societatea n-a ajuns să aibă o activitate și să aibă un patrimoniu și active, corporale sau incorporale, nu contează, dar să avem la ce să ne raportăm, atunci transferul se va face la valoarea nominală a părților sociale, pentru că nu avem ce să tranzacționăm mai mult de atât. Ok. Și asta se va prinde tot în actul constitutiv? Asta se va prinde tot în actul constitutiv. Este destul de simplu de reglat situația aceasta. Respectiv, în ipoteza în care, în primul an după înființare, unul dintre asociați dorește să iasă din societate. În al doilea an, sau când am atins pragul de cifră de afaceri de atât, sau când am atins pragul de profit de atât. Și stabilim condiții algoritmice astfel încât, sigur că nu o să se poată stabili definitiv orice fel de ipoteză, că nu putem avea în vedere orice fel de ipoteză viitoare care s-ar putea întâmpla sau care ar putea să existe. Dar o bază de la care să plecăm, niște criterii, niște standarde, de fapt, la care să ne raportăm, asta se poate face de la bun început în oricare situație, în orice societate comercială. Ok. Am făcut evaluarea și am stabilit criteriile. Partea de răscumpărare, ce presupune asta mai exact? Că asociații care rămân în firmă decid că acela este prețul la care vor cumpăra părțile sociale ale celuilalt asociat care urmează să iasă și se face ceea ce cunoaștem cu toții sub formă contract de cesiune de părți sociale cu plata prețului părților sociale la valoarea nominală, la care se adaugă această sumă rezultată din evaluare, ce reprezintă despăgubire cuvenită asociatului care iese din firmă în urma evaluării. Deci, practic, răscumpărarea înseamnă mecanismul prin care asociatul care rămâne poate să-și ia părțile de la asociatul care iese. Da. Într-un mecanism. Da, fac un pic aici o precizare. Nu e neapărat o răscumpărare, pentru că el nu le-a avut niciodată. De asta spun, este o cesiune pur și simplu, este o cumpărare de părți sociale. Nu o să intru în terminologie juridică, pentru că, pentru că într-un SRL, de exemplu, nu putem vorbi de vânzare de părți sociale. Părțile sociale nu pot fi vândute potrivit legii, pot fi cesionate. Okay. Acțiunile pot fi vândute într-o societate pe acțiuni, dar aș vrea să evit să intru în această terminologie juridică tehnică, astfel încât oamenii să ne înțeleagă mai ușor. Deci, generic vorbim despre vânzare, dar ea de fapt este cesiune. Asociatul care rămâne cumpără părțile sociale ale celui care iese. De ce aș evita să folosesc termenul de răscumpără? Pentru că nu le-a avut niciodată. O răscumpărare presupune să îți vând ceva și apoi să răscumpăr de la tine acel ceva. Bun. Hai să trecem un pic și la ultima zonă despre care ai vorbit, confidențialitatea și păstrarea secretului comercial. Da. Este, cred, cea mai trecută cu vederea clauză sau cea mai absentă clauză dintr-un act constitutiv, cea mai absentă situație reglementată într-un act constitutiv și care mie mi se pare foarte utilă, pentru că suntem cu toții prezenți în piața afacerilor din România, cu toții cunoaștem nu una, ci foarte multe situații în care asociați care la un moment dat au decis să meargă împreună pe un drum, într-un business, s-au separat. Cu ce pleacă asociații după ce se separă dintr-un business? Cu bază de clienți, cu know-how, informații, cu procese și proceduri, exact, cu acces pe la aplicații. Exact. Cu acces la clienți, cu acces la furnizori, cu know-how-ul cum se face, da? Care este procesul tehnologic de derularea activității operaționale și, de regulă, sau în cele mai multe cazuri, după ce au plecat, se ocupă de același business în paralel, folosind tot ceea ce au știut din primul business. Pentru a evita ca asociatul care pleacă, fie că vorbim de un asociat sau de mai mulți, să înceapă să desfășoare în paralel, alături, un alt business, utilizând secretul comercial din primul business,
Este important să trecem în actul constitutiv clauze care să reglementeze în mod foarte clar protecția secretului comercial. Este o chestiune, repet, de nișă, foarte bine structurată și reglementată în mod expres în legislație. Nu o să o găsim în legislația societăților comerciale, o să o găsim în legislația specifică și a concurenței neloiale. Este o legislație specială și termenele acolo sunt foarte scurte și dacă nu acționăm foarte rapid după ce am constatat că a fost utilizat un secret comercial, pierdem dreptul de a mai face acest lucru. De exemplu, termenul pentru a trage pe cineva la răspundere pentru divulgarea, utilizarea unui secret comercial este de doar 6 luni. Spre deosebire de un termen obișnuit de prescripție pe care îl cunoaștem cu toții ca fiind de 3 ani, termenul general, aici avem doar 6 luni la dispoziție. Dacă nu am acționat, înseamnă că asociatul care a plecat cu secretul comercial este liber să-l utilizeze în continuare și foarte probabil să-mi afecteze business-ul sau să afecteze business-ul din care a plecat. Bun, pornim de la scenariul în care nu am prins în actul constitutiv lucrul acesta și eu mă duc după aia și apelez la lege și îl dau în judecată, din cauza faptului că mi-a făcut rău, practic. El creează o concurență directă pentru mine, folosind informațiile cu care a plecat de la mine din firmă. Care sunt șansele mele de câștig în situația asta? Sunt relevante în măsura în care eu pot să dovedesc faptul că ceea ce a luat fostul asociat și utilizează în momentul de față este cu adevărat un secret comercial. Și aici am nevoie să intru un pic într-o parte tehnică, pentru că este important să se înțeleagă ce este acela un secret comercial, pentru că nu orice proces de lucru este un secret comercial. Secret comercial este considerat acea situație care are valoare economică doar pentru că este secretă și nu este cunoscută publicului larg. Cum ar fi rețetele secrete de la Coca-Cola. Cum ar fi rețetele secrete de la Coca-Cola. Okay. Ele au valoare economică doar pentru că nu sunt cunoscute de publicul larg. O a doua condiție este aceea ca eu, cel care sunt titularul secretului comercial, să îndeplinesc măsuri minime de diligență ca să-l protejez, adică să nu le expun eu mai departe publicului sau să-l las la îndemâna oricui, eu la rândul meu să pot să fac dovada că am încercat să-l protejez. Și a treia condiție este că el a fost preluat și folosit de către fostul asociat. Și în măsura în care pot să fac aceste dovezi și să dovedesc la rândul său și prejudiciul care mi-a fost creat, atunci am și șanse de câștig. Pentru că nu este suficient ca fostul meu asociat să folosească un secret comercial, ci eu trebuie să dovedesc un prejudiciu. Prejudiciul ar putea să constea în diminuarea cifrei mele de afaceri, în diminuarea numărului de clienți, în concurență clară, deschisă pe piață, adică au apărut 2 furnizori de același produs, se poate evalua, sau dacă mi-a afectat și reputația, atunci am o altă categorie de răspundere și de prejudiciu. Simpla utilizare nu este de natură să conducă la admiterea unei acțiuni împotriva acelui asociat în instanță din partea mea, decât dacă pot să dovedesc și că mi s-a creat un prejudiciu și de ce natură și în ce cuantum. Ok, deci practic eu, dacă nu mi-am prins lucrul ăsta în actul constitutiv, când dau în judecată trebuie să dovedesc că mi-a făcut rău efectiv. Trebuie să vin cu dovezi. Că m-am prejudiciat efectiv și trebuie să și dovedesc prejudiciul acela. Okay. Și trebuie să dovedesc faptul că există o legătură de cauzalitate între acțiunile lui și prejudiciul meu. Ok, și dacă am prins în actul constitutiv și el l-a folosit? Este mult mai simplu, pentru că în actul constitutiv pot să menționez încă și mai mult decât scrie în lege. Și anume, pot să spun că nu are voie, interdicție totală, de a utiliza secretul comercial. Și stabilesc prin actul constitutiv prejudiciu convențional. Menționez pur și simplu, simpla utilizare îmi dă mie dreptul, societate sau fost asociat, să îți pretind ție suma de. Aceea este situația care poartă denumirea de prejudiciu convențional și pe care nu mai trebuie să o dovedesc. Pentru că am convenit încă de la bun început între noi că dacă tu faci aia, mă despăgubești cu suma asta. Ok. Reprezintă secret comercial bazele de clienți? Intră în categoria informațiilor protejate. Nu este neapărat un secret comercial. Secretul comercial înseamnă
produsul pe care îl comercializez, serviciul pe care îl prestez, cum ai zis tu mai devreme, rețetele de la Coca-Cola, ingredientele, cantități, rețeta cu totul, nu doar ingrediente, ci și cantitățile, modul de asamblare, de încorporare, modul de preparare, toate acestea în tot sau fragmente din ele reprezintă secret comercial. Bazele de clienți fac parte din informațiile confidențiale de natură a mă sprijini pe mine să desfășor activitatea comercială utilizând produsele sau serviciile pe care le comercializez cu secretul comercial pe care l-am. Sunt complementare. Deci, hai să merg pe un exemplu. Sunt o firmă care creează traininguri online și am un calapod pe care eu creez trainingurile respective. E calapodul meu, chiar dacă folosesc o platformă online prin care le creez. Dacă vine cineva și mi-a exact template-ul pe care eu îl folosesc și îl dau mai departe și își face o firmă nouă, asta înseamnă că el practic mi-a luat secretul comercial. A luat secretul comercial pentru că este fluxul meu de producție de natură să genereze activitatea propriu-zis operațională care îmi produce cifră de afaceri. Ok, dar dacă vine cineva, nu îmi ia template-ul de training, dar își face o altă firmă de training după ce a stat 2 ani la mine în asociere cu mine și începe să-mi adreseze aceiași clienți pe care eu îi adresez, nu este secret comercial, dar intră în zona de confidențialitate? Este concurență neloială. Ok. Este concurență neloială care la rândul ei este sancționată pentru că este interzis unui comerciant să preia client, să racoleze clientela de la un alt comerciant, cu atât mai mult cu cât a cunoscut acea clientelă într-o colaborare, într-o asociere împreună cu comerciantul de la care le-a preluat. Deci asta ar fi practic, ar intra sub clauza de concurență neloială, de neconcurențialitate între asociați de care ai zis mai devreme. Da. Okay. Între asociați, pentru că vorbeam despre actul constitutiv și despre condițiile de asociere între asociați, dar ea se aplică prin extensie și la salariați. Adică nici salariații nu au voie să plece cu baza de date sau să utilizeze baza de date de clienți pentru a-i adresa ulterior după ce au plecat din companie. Ok. Și aici la salariați, în mod evident, nu prin actul constitutiv. Cum este reglementată? E reglementată prin lege sau prin contractul de muncă între salariat și angajator? Este reglementată prin lege și, din nou, este reglementată prin lege la nivel generic, așa cum este orice lege. Dacă ea este dublată de niște clauze foarte clare și precise în contractul de muncă, este cu atât mai bine, pentru că, din nou, știm foarte clar și dacă ajungem la instanță, care sunt limitele, care sunt condițiile cu ABCD, care, dacă s-au îndeplinit, înseamnă că salariatul este responsabil și care este prejudiciul pe care l-am convenit cu salariatul dacă face lucrul ăsta. Ok. Bun, despre clauzele dintre angajat și angajator discutăm într-un alt episod. Hai să sumarizez un pic ceea ce am aflat astăzi. Practic, vorbim despre faptul că în actul constitutiv, în momentul ăsta, nu sunt luate în calcul și ar fi foarte important să fie luate în calcul niște clauze care ne pot scuti de bătăi de cap ulterioare, da? Da. Deci un antreprenor ar trebui să fie sigur că în actul constitutiv, dacă sunt cel puțin 2 asociați, are odată zona asta de scop, da, scopul și obiectul activității, partea de clauză de neconcurență între asociați, care ar trebui să adreseze toată zona de clienți, activități, resurse ale companiei. Da. După care, clauza de neracolare a resurselor companiei, cum ar fi clienți, furnizori, angajați și alte zone care pot fi racolate și mutate dintr-un business în altul. Da. După care este clauza de excludere a asociațiilor într-un anumit context, cu anumite condiții și cu un anumit mecanism. Exact. După care ar fi partea de confidențialitate și păstrarea secretului comercial, unde ar trebui definit ce înseamnă secret comercial pentru compania respectivă și care sunt clauzele de confidențialitate care se aplică și în ce termeni. Da? Și partea de evaluare și răscumpărarea părților sociale, din nou în ce condiții se răscumpără, cum se face evaluarea și care este mecanismul de evaluare și răscumpărare. Da, acestea sunt cele 5. Bun. Super valoroase informațiile. Acum să mergem la partea de angajat-angajator. Ne vedem în episodul următor. Mulțumim, Ioana! Mulțumesc și eu!